Bună ziua! Sper că mă auziți. Sper că mă auziți și mă vedeți. Îmi cer scuze pentru întârziere. O să se și înregistreze. O să vă vorbesc astăzi despre banii digitali, despre monedele digitale, în special ghidat de impactul pe care l-a avut o declarație pe care am făcut-o la un moment dat în Parlament în legătură cu riscurile care sunt antrenate de această monedă digitală și de generalizarea ei. Și am să încep cu justificarea principală a introducerii acestei monede digitale. Atât băncile centrale, de la Federal Reserve până la Banca Centrală a Angliei și până la Banca Centrală Europeană, deci atât băncile centrale cât și birocrația globalistă, mă refer în special la Comisia Europeană, au justificat introducerea acestei monede digitale printr-o transparență mai mare în legătură cu tranzacțiile bănești pe care le fac persoanele fizice, care transparență ar fi o metodă mai bună de a preveni evaziunea fiscală, spălarea de bani, finanțarea de activități teroriste. Mie îmi spune această motivație două lucruri. În primul rând că suntem cu toții, ca persoane fizice, suspectați că ne-am putea implica utilizând bani în acest gen de operațiuni ilegale, ceea ce înseamnă că din start legitimitatea unei astfel de măsuri este în contradicție cu Constituția. Constituție care spune că toți suntem egali și că suntem prezumați nevinovați și că suntem prezumați că dacă avem niște bani sau avem niște active, suntem proprietari. Al doilea lucru pe care mi-l spune această motivație este că marile instituții financiare și politice birocratice ale lumii se preocupă mai degrabă de suspiciunile cu privire la adresa omului normal, obișnuit, mărunt, uitând să se preocupe de marile fapte ilicite, ilegitime de evaziune fiscală. Tocmai astăzi, luni, 14 noiembrie, am văzut o statistică pe țările membre ale Uniunii Europene, din care rezultă sumele pe care le înghite evaziunea fiscală, ca să mă refer doar la acest risc de care se vorbește în birourile birocrației europene sau globale. Doar din evaziunea fiscală sunt sute sau chiar mii de miliarde de euro care sunt pierdute de statele membre ale Uniunii Europene anual. Iar de pe această listă, bineînțeles, nu lipsește România, doar că ne uităm cu atenție și observăm că lista respectivă este oficială, e de la Uniunea Europeană. Lista respectivă arată că România are o evaziune fiscală anuală de 16 miliarde de lei, în timp ce pe primele 4 locuri sunt cu niște sume de gen sute de miliarde de euro pe an Italia, Germania, Franța, Olanda, Spania, Marea Britanie. Marea Britanie cât a fost în Uniunea Europeană. Ce concluzie extrag eu de aici? Că acolo unde este vorba despre marea evaziune fiscală, nu se pun probleme de suspiciuni. Dacă vreți să vă dau exemple, vă dau foarte scurt două exemple în care e vorba nu numai de evaziune fiscală și de corupție, dar este vorba chiar de implicarea în crime contra umanității. Există o companie de ciment din Franța, e o companie multinațională, dar își are sediul principal, Center of the Main Interest of the Debtor, COMI, în Franța, față de care, începând din anul acesta, se derulează în Franța, la parchetul financiar, echivalentul DNA-ului din România, o anchetă privitoare la implicarea în crimele de război din Siria și din Arabia Saudită, a Lafarge, și în
continuarea acestor anchete se pune întrebarea dacă nu cumva Lafarge, pentru a face contracte de sute de miliarde de euro cu acele regimuri teroriste din Siria, Arabia Saudită, dacă nu cumva a dat și niște mită. Și procurorii financiari francezi sunt convinși, pentru că rechizitoriul sună în felul acesta, că Lafarge a dat mită pentru a obține acest gen de contracte, inclusiv liderilor organizației teroriste ISIS. Organizația teroristă ISIS. Nimeni nu-și pune problema, sau cel puțin până în momentul de față nu și-a pus problema, cum anume s-au desfășurat aceste afaceri sub ochii atâtor autorități care în principal se uită la noi, omițând să vadă tigrul din odaie, care este vizibil, care este la prima vedere perceptibil. Un al doilea exemplu este dat de marea industrie tehnologică, Big Tech, cum mi se mai spune, care în perioada pandemiei, ce să vezi, a reușit să obțină capitalizări bursiere, adică creșterea reacțiunilor la bursă, echivalente cu suma de 7.000 de miliarde de euro, ca acum, când discutăm, în decurs de numai 2 luni de zile, să piardă dintr-un foc, ca un fum, pur și simplu, ca o ceață, 4.000 de miliarde de euro, de dolari, scuzați-mă, 4.000 de miliarde de dolari care, printre altele, se regăsesc acum ca pierderi în portofoliul fondurilor suverane de investiții și mai ales în portofoliul fondurilor de pensii, alea care sunt lăudate în România ca fiind exponentul cel mai înalt al capitalismului, bani care nu se știe unde s-au dus, aș putea doar bănui, dar bani care evident s-au pierdut pe apa sâmbetei, pentru că până la urmă bursa, oameni buni, nu e altceva decât un joc de sumă nulă. Dacă câștigă cineva, înseamnă că toți ceilalți pierd. Și n-ar fi rău să ne uităm unde s-au pierdut acești bani, mai ales că aceste mari Big Tech sunt deținute nu neapărat de personajele acelea pe care le vedem pe la televizor, ci de fundații acționariale, așa se numesc, care fundații acționariale sunt puse acolo ca investitori, acționari strategici, nu neapărat pentru a se asigura că acea întreprindere este un cetățean și nu un dictator, ci mai ales pentru rațiuni fiscale, de evitare a plății impozitelor și taxelor. Așadar, justificarea aceasta este completamente greșită. Este întoarsă cu fundul în sus. Nu noi trebuie să fim suspectați, pentru că noi suntem protejați, cel puțin la nivel de slogan, de aparență, suntem protejați de Constituție. Suspectați trebuie să fie acești oameni care fac acest gen uluitor de îmbogățiri de pe o zi pe alta, pe o săptămână pe alta. Nu știu dacă ați observat, săptămâna trecută, printre altele, o companie care vindea criptomonede, FTX se numește, a dat faliment. Patronul, care era un foarte mare, cum să-i spun, preferat al presei progresiste americane, era un sponsor al campaniei electorale al democraților, domnul Bankman-Fried. Foarte interesantă această denumire, acest nume, Bankman-Fried, adică un om de bancă prăjit, a fugit cu $1 miliard, lăsând vreo 16 miliarde de dolari pierderi, așa, un mizilic, fondurilor de pensii și gigafondurilor de gen BlackRock și toate celelalte. Să nu intru în prea multe amănunte. 2. Nu vorbim aici despre teoria conspirației. Este vorba despre fapte. Este vorba despre un adevăr factual. Comisia Europeană, împreună cu Banca Centrală Europeană, în urmă cu 4 zile, a lansat public un program de trecere treptată la moneda digitală, la euro digital. După ce voi trece prin niște explicații prealabile, o să vă arăt care este, în accepțiunea mea, diferența între moneda digitală pe de o parte și banii pe care îi avem pe card în conturi pe de altă parte. Important este însă că această agendă înseamnă 3 ani de zile de acum încolo. Așa cum am putut să ne dăm seama în pandemie, dacă certificatul acela digital de vaccinare sau de sanitar, cum vreți să-i spuneți, certificatul verde, era preconizat să intre în vigoare încă din 2016,
Nimic nu a împiedicat Comisia Europeană să forțeze apariția unui regulament în iunie 2021 care să impună peste tot în Uniunea Europeană acest certificat verde, care după aceea a fost prelungit încă un an de zile și în consecință nimic nu va opri Comisia Europeană, cu excepția opoziției populației, bineînțeles, și Banca Centrală Europeană să pună în aplicare această monedă digitală cu riscurile pe care o să vi le explic un pic mai târziu. Și acum să vă spun câteva lucruri de principiu, cel puțin în accepțiunea mea, plus niște citate din Codul Civil. Banii, chiar dacă o să sune un pic hazliu ce vă spun, banii sunt probabil cele mai prost sau rău sau înțelese sau neînțelese lucruri ale acestei lumi, deși ar trebui ca toată lumea să știe ce să ia bani. Banii, de fapt, se pot reduce la funcționalitățile lor, iar primele funcționalități și cele mai importante în discuția de astăzi sunt aceea de a fi instrument de schimb și respectiv instrument de economisire. Ce înseamnă instrument de schimb? Dacă am bani, oricât de puțini ar fi, când vorbim de cantitate, e vorba doar de puterea de cumpărare și atât. Dacă am bani, pot să-mi cumpăr practic orice produs. Desigur, repet, cu condiția să am suficienți pentru a acoperi prețul acelor produse. Dar pot să-mi cumpăr oricând un produs. Nu este nevoie, dacă am bani, să cumpăr acum. Pot să vin peste o săptămână sau să cumpăr exact ceea ce îmi spune comerciantul respectiv, pentru că pot să mă duc în altă parte. Banii sunt fungibili, așa se numesc, adică pot fi transformați în absolut orice. 2. Instrument de economisire. Dacă nu vreau să consum acum, dacă mă tem de vremuri rele, dacă mă tem că suprafața mea financiară se va reduce odată cu avansarea în vârstă, spre exemplu. Poate că ce spun eu acum pentru un om de 20 de ani sau de 30 de ani nu are sens, dar pentru cineva care deja se îndreaptă către pensie are sens. Economisesc. Nu e nevoie să consum banii pe care i-am astăzi, pot să economisesc. Pot să sper că la un moment dat banii aceștia strânși în zile albe, în vederea unor eventuale zile negre, vor fi acolo și voi putea folosi de acești bani pentru a-mi vedea în continuare de viață. Ei bine, înainte de a vă spune care este din aceste două puncte de vedere diferența fundamentală între banii obișnuiți, normali și banii digitali, vreau să vă mai atrag atenția asupra unui text din Codul Civil. Ăsta este Codul Civil, da? Codul Civil din 2011. Articolul este 2191, aliniatul 1. Vă arăt asta ca să vedeți că nu este vorba de teoria conspirației, ci este vorba despre texte legale. În acest text, în mare, legiuitorul Codului Civil spune: odată ce ai constituit un depozit bancar, deci odată ce ți-ai folosit banii pentru a economisi, nu pentru a consuma, deci odată ce ți-ai făcut un depozit bancar, banii aceia devin proprietatea băncii. 2191 aliniatul 1. E adevărat, e adevărat. Textul continuă spunând că în orice moment, cu un preaviz prevăzut de lege sau stabilit în contractul cu banca, în orice moment pot să-mi retrag banii aceia din bancă, pierd dobândă, nu are importanță, dar pot să-mi retrag acești bani din bancă pentru a-i utiliza conform cu interesele mele imediate sau pe termen mediu. Probleme. Banii aceia nu pot fi însă retrași din bancă în foarte multe situații. Banii aceștia, spre exemplu, nu pot fi retrași din bancă dacă între timp ai fost convocat, fie în mod fizic, fie în mod digital, sau pe SMS, sau pe WhatsApp de bancă, să-ți actualizezi datele cu caracter personal. Dacă ai uitat să faci acest lucru, dacă n-ai avut timp sau chef să faci acest lucru, dacă ai greșit o virgulă în formularul acela pe care banca ți-l pune sub nas să-l semnezi și care are zeci de pagini, dacă ai uitat să semnezi o pagină din cele zeci de pagini, atunci banii aceia în bancă, în contul bancar, ți se blochează
până când se rezolvă, în opinia băncii, această actualizare a datelor cu caracter personal. Să nu spuneți că n-ați auzit de așa ceva sau că n-ați fost în astfel de situații. Chiar în situații absolut absurde, în care știai că ai bani pe card, erai, spre exemplu, într-un city break în insulele Canare și te-ai trezit că nu ai bani în bancă pentru că, ce să vezi, banca a decis că nu ți-ai actualizat datele cu caracter personal și ți-a blocat contul. Sau banca a văzut că este ceva neobișnuit, ai scos bani de pe card undeva într-o insulă uitată din Mediterana, să zicem în insulele Baleare. Și pentru că banca te protejează, ține la banii tăi, îți blochează accesul la cont și în weekend nu lucrează nimeni la bancă, nici măcar online, dar tu în weekend ești în vacanță și vrei să-ți utilizezi bani și nu poți. De ce? Pentru că, ce să vezi, banca ți-a blocat banii. Asta este unul. În al doilea rând, în momentul de față poți să fii suspect și să ai cazier bancar pentru nenumărate motivații. Poți, de exemplu, să fii suspect pentru că, într-un fel sau altul, la capătul unui șir de 5, 6, 7 contracte, se găsește un oligarh ucrainian sau rus despre care n-ai știut în viața ta că apare în lanțul acesta. Ești suspect. În secunda 2, ești suspect și apari cu cazier bancar în tot sistemul, nu numai la banca respectivă. Sau ai avut o firmă în urmă cu 12 ani și a fost declarată inactivă de către fisc, momentul în care ai cazier fiscal. Dacă ai cazier fiscal, și banca te pune pe lista de suspect și în momentul respectiv apari cu roșu, cu cazier bancar în tot sistemul și bineînțeles că ți se blochează banii în cont. De asemenea, ai participat la un meeting sau la o serie de meetinguri, la un protest la minus 35 de grade împotriva totalitarismului sanitar. Te-ai numit camionagiu, ai avut niște bani în cont, pentru că ai participat la acel protest pe care autoritățile acelea le-au considerat ilegale, banii aceia ți-au fost blocați în cont. N-ai mai avut acces la ei. Pur și simplu, în afară de faptul că ai intrat și în pușcărie vreo 90 de zile pentru că ai avut curajul, ai avut tupeu să fii dizident împotriva totalitarismului sanitar canadian, că cred că v-ați dat seama despre ce vorbesc, nu mai ai acces la banii tăi. De asemenea, banca poate să fie în situație dificilă, poate să intre în faliment. Cu siguranță că foarte mulți dintre comentatori îmi vor sări în cap și vor spune nu e adevărat, nu ai niciun fel de risc dacă intră banca în faliment, pentru că nu e așa. Statul îți garantează minimum acela de 100.000 de euro pe care oricum, orice s-a întâmplat cu banca, ei putea recupera. Aici este una dintre cele mai mari minciuni ale acestui sistem bancar. Pentru că garanția aceea nu e de stat. Garanția aceea este formată dintr-o contribuție a tuturor băncilor dintr-un sistem, să zicem sistemul românesc, și acea garanție nu este mai mare la ora actuală de 2 miliarde de euro. Dacă o bancă, una singură din cele 10 sistemice, ar da faliment, toată suma asta, plus alți 2-3 miliarde de euro, s-ar acoperi imediat pentru a se restitui această sumă de 100.000 de euro. Dacă după aceea mai dau și alte bănci faliment, nu mai ai bani. Asta este unul. În al doilea rând, garanția asta bancară se referă numai la 100.000 de euro. În urmă cu 10 ani de zile, 100.000 de euro însemna o sumă destul de consistentă și probabil că acoperea cam 95-96% din depozitele bancare ale românilor, că românii nu au depozite bancare prea mari. Deși, mă rog, e vorba de câteva zeci de miliarde, atinge 100 de miliarde de euro în 2022, totalul depozitelor bancare ale populației. În momentul de față, 100.000 de euro din 2012, probabil că mai înseamnă 60.000 de euro din 2012. A treia chestiune. Această garanție nu se aplică decât băncilor sistemice, primele 10 din sistem. Nu știu dacă știa lumea acest lucru. Dacă orice bancă din aceste 10 bănci din sistem dă faliment,
Nu se mai purcede la salvarea băncii ca să poată salva și banii tăi din bancă, ci se trece direct la faliment. 4. Sunt destul de mulți oameni care, după zeci de ani de muncă, și nu furt, și nu corupție, și nu conflicte de interese, și nu sponsorizări de la Big Pharma sau de la Big Tech, repet, sunt oameni care au reușit să acumuleze în cont mai mult de 100.000 de euro. Ce facem cu oamenii aceștia? Pentru că oamenii aceștia pot să rămână și ei fără bani. Al patrulea exemplu de pericol în legătură cu acest articol 2191, foarte pe scurt, sunt foarte multe cazurile în ultima vreme, chiar ale mele ca avocat, ca practician al dreptului, în care se clonează identitatea. Se fură identitatea bancară. Este ceea ce se numește în mod obișnuit în jargonul corporatist și al IT-știlor phishing. Phishing-ul este la ordinea zilei în ultima vreme. Ți se fură identitatea într-un hal fără de hal. Faptul că tu ai garanția conform articolului 2191 din Codul Civil și respectiv articolul 44 din Constituție, că ești proprietarul acelor bani după ce ai cerut să-ți restituie banii banca, nu te ajută cu nimic în fața phishing-ului, în fața furtului de identitate. Băncile, chiar dacă ar trebui să fie responsabile de toate sistemele acestea de securitate, ridică din numeri și te lasă să te descurci singur în situații de genul acesta, uneori și câte 5-6 luni de zile, bani pe care nu ți-i recuperezi de regulă sau bani pe care banca într-un fel sau altul ți-i dă înapoi cu titlul de despăgubire. Dar, repet, sunt luni de zile în care nu poți să faci absolut nimic, chiar dacă banii respectivi ți-au fost furați în acest fel, ca să mai vorbim de hacking. Și acum, să mă întorc la comparația între acești bani, care sunt, așa cum am spus, instrument de schimb și instrument de economisire, banii normali, aia cu care suntem obișnuiți de peste 2500 de ani, de când au apărut monedele, de când au apărut banii, și banii digitali. De ce este extraordinar de periculos acest concept de bani digital? Pentru că banii digitali nu există decât în mod temporar. Banca Centrală a Angliei are un proiect din care rezultă că acești bani sunt valabili vreo 60 de zile. Cam ca și un voucher. Dacă n-ai utilizat voucherul respectiv care îți dă o reducere la Black Friday sau la Crăciun, voucherul respectiv expiră și gata, s-a terminat. Cam așa și cu această CBDC emisă păzămite de Banca Centrală a Angliei. La fel va fi și euro digital. Dar mai grav e altceva. Că dincolo de caracterul acesta temporar prescriptibil al banilor, banilor digital, care nu există în cazul banului fizic, banului obișnuit, e mult mai grav ceea ce vă spun acum. Nu vei putea să utilizezi banii respectivi, chiar în perioada aia de 60 de zile, decât în conformitate cu destinațiile pe care ți le permit ratingul social. Pentru că, dacă n-ați observat chestia asta până acum, vă rog să o analizați. La fel ca în China comunistă, unde există sistemul acela de rating social, care te sertarizează, te pune pe niște niveluri sociale. Dacă ai rating scăzut, poți să cumperi ceva, poți să urci într-un autobuz, poți să te duci cu copilul la școală undeva la periferie. Dacă ai rating un pic mai ridicat, ți se ridică și accesul la acest gen de facilități ale lumii moderne. Dacă ai ratingul cel mai ridicat, ceea ce înseamnă că nici nu înjuri Partidul Comunist, nici nu încalci regulile absolutamente draconice ale politicii chinezești, zero COVID și în genere ești un om foarte bun din punct de vedere social, ai rating bun, atunci poți să ai toate facilitățile respective până când ți se întâmplă să scui pe jos sau să înjuri pe cineva sau să scapi din vedere un document, o hârtie, caz în care bineînțeles că ești retrogradat și bineînțeles că nu mai poți să mai cheltuiești ce îți dorești și în modalitatea pe care o dorești. Deci, revenind, CBDC, Central Bank Digital Currency, este nimic altceva decât o altă formă occidentalizată a ratingului social de tip chinezesc. Această monedă digitală ne va sertariza, ne va segrega, ne va împărți în clase sociale, mai rău decât înainte de
de evul mediu timpuriu și nu vom mai avea acces la toate bunurile și serviciile oricând avem nevoie sau avem chef, da? Pentru că până la urmă societatea de consum asta și înseamnă ori nevoi naturale, ori nevoi artificiale, ori dorințe, cu excepția situațiilor în care suntem ok din punct de vedere al ratingului social. Din punctul acesta de vedere, o să vedeți imediat, există niște consecințe extrem de grave, inclusiv pentru românii din străinătate, care utilizează în genere bani cash și pentru românii care încă mai utilizează bani cash, evitând într-un fel sau altul să fie capturați într-un sistem bancar informatizat, care are următoarele consecințe. Și ăsta este punctul 3 al discuției de astăzi. Dacă ai o datorie reală sau inventată, corect calculată sau umflată, dacă ai, spre exemplu, o datorie la bancă sau la un furnizor de utilități sau la o societate de leasing sau la o instituție financiară non-bancară sau la un colector de creanțe, odată ce banii sunt în cont bancar sau sunt pe card, banii aceștia pot să fie oricând înghețați și pot să fie oricând luați din cont, lăsându-te practic fără rezultatul al muncii tale. Sigur că da, vei spune, da, evident că trebuie să-ți plătești datoria. Da, categoric trebuie să-ți plătești datoria, însă este extraordinar de complicat, poate chiar imposibil, să demonstrezi că datoria respectivă nu există, că datoria respectivă este prescrisă, că datoria respectivă nu e așa de mare, că datoria respectivă ar trebui să fie ștearsă, redusă, prelungită și așa mai departe, încât să ți se permită să supraviețuiești. De ce asta? Pentru că legislația în general în Europa, dar mai ales legislația românească, este ca șeriful din filmele americane vechi de western. Mai întâi te împușcă și de-abia după aceea întreabă dacă au existat motive să te împuște. Adică mai întâi ești executat silit, fiscul îți ia banii din cont imediat, fără să te anunțe, și de-abia după aceea ți se permite să contești. Ceea ce înseamnă ani de zile de stat în justiție. Asta este unul. În al doilea rând, s-ar putea ca unii critici sau unii care sunt nelămuriți să spună o secundă totuși că există niște limite în lege, în codul de procedură civilă sau fiscală, care spun cam așa: unele bunuri nu se pot executa, de exemplu bunurile cu care îți exerciți profesia, inclusiv profesia de avocat. Unele venituri nu se pot popri decât într-o anumită proporție, dacă e pensie 1/3, dacă e salariu 1/2. Aproape niciodată nu se ține cont de aceste limitări. Dacă ești dator la fisc, la bancă, la colectorul de creanță, în același timp nu se va ține cont de aceste limite și poți pur și simplu să rămâi fără toți banii în bancă. Faptul că sunt în bancă și faptul că nu poți să ții decât o sumă maximală pe zi în forma asta cash, materială, nu înseamnă decât un singur lucru: facilitarea executării silite de către fisc și așa mai departe. Ca să mai vorbim de faptul că dacă ai o amendă, să zicem pentru o simplă rovinietă, despre care știi că ai efectuat plata în urmă cu 4-5 ani de zile, te poți trezi la un moment dat că nu numai banii aceia din rovinietă îți sunt blocați în cont, și toate penalitățile uriașe pe care le-a cheltuit între timp, scuzați-mă, rectific, le-a calculat între timp compania de autostrăzi, penalități care n-ar fi trebuit să existe pentru că tu ai plătit acum 4 ani de zile. Demonstrezi chestiunea asta cu chitanțe și de-abia într-o lună, 2 luni de zile ți se deblochează contul și se dau banii înapoi. Asta este o chestiune. În al doilea rând, te poți trezi că o amendă contravențională a fost desființată de Curtea Constituțională, să zicem, în perioada stării de urgență, în 2020. Statul român, prin Parlament, intervine în mod normativ și spune că acele amenzi trebuie să fie restituite. Se emit acte normative în acest sens
după care în Parlament se trântește legea, s-a întâmplat chestia asta săptămâna trecută, care dispune restituirea amenzilor plătite în pandemie, respectiv anularea amenzilor stabilite în pandemie. Fie pentru starea de urgență, fie pentru, dacă vă mai aduceți aminte, formularul acela de intrare în țară. După ce acest lucru se întâmplă, evident că ți se popește contul. Și ca să nu mai vorbim de faptul că pentru diverse motivații contul poate să fie și sechestrat și stă acolo cu ani. Ei bine, mai am un exemplu care s-ar putea să vă deranjeze foarte tare, mai ales dacă sunteți foarte încrezători în digital, în informatizare. Mai ales dacă sunteți români care lucrați în străinătate și într-un fel sau altul mai țineți legătura cu țara. Banii de pe card sau banii pe care îi utilizezi prin PayPal sau chiar banii de pe Revolut pot să fie blocați la un moment dat. De ce? Pentru că, de exemplu, dacă efectuezi plăți pe PayPal, vine un manager al acestei companii și spune așa: ești prea conservator, nu ești suficient de progresist, nu ești suficient de woke, ești incorect politic, nu ești de acord cu ideile acestea nemaipomenite revoluționare cu privire la schimbarea climatică, ai o amprentă de carbon mult prea ridicată, ești prea gras, în loc să mănânci mai multe insecte, mănânci ca un român ce te afli când ajungi acasă la tine porc, șorici, jumări. În astfel de situații, îmi pare rău, plățile tale pe PayPal se vor bloca, banii pe care îi iei pe PayPal sau pe Revolut sau pe Card se vor bloca. Uitați-vă ce v-am spus pe internet și căutați această informație în legătură cu intențiile managerului PayPal de a bloca aceste sume de bani în conturile voastre pe aceste motive. De asemenea, vă rog să vă reamintiți de greva, protestul camionagiilor canadieni din decembrie 2021, ianuarie 2022 și o să observați acolo că mai toți cei care au fost identificați ca fiind lideri ai protestului sau pur și simplu participanți activi la protest s-au trezit cu conturile bancare blocate. Așadar, proprietatea aceea de care ne vorbește articolul 44 din Constituție și respectiv ne vorbește 2191 alineatul 1 din Codul Civil, nu e o proprietate, nu mai e o proprietate. De ce acest lucru? Pentru că banii, obligatoriu, trebuie să fie ținuți în bancă. Pentru că plățile, care sunt mai mari de 10.000 de lei pe zi, trebuie făcute obligatoriu prin bancă sau pe card. Pentru că salariile și chiar și pensiile lui Nea Vasile sau tanti Veta trebuie să fie puși pe card. Eu mă întreb, în condițiile în care se vor desființa atât de multe bancomate, se vorbea acum vreo 3 săptămâni de vreo 3000 de bancomate care vor fi desființate în toată țara, cum oamenii aceștia își vor mai putea scoate banii de pe card? Dacă nu mai există bancomate, de unde își vor mai putea scoate banii de pe card? Pentru că deocamdată vă zic, încă mai putem să primim plăți cash sau să facem plăți cash, chiar dacă ele sunt limitate la 10.000 de lei pe zi, dar în Parlament, și asta iarăși este o dovadă factuală a ceea ce vă spun, adică o contrazicere totală și directă a celor care mă acuză de teoria conspirațiilor, în Parlament există o lege semnată de numai puțin de 100 de parlamentari care își propune ca toată lumea să primească banii pe card exclusiv din orice fel de sursă și mai mult decât atât, care își propune ca toată lumea să aibă dreptul la un card. Ca și când acest lucru ar fi un lucru nemaipomenit, ca și când acest lucru ar fi o cucerire nemaipomenită a progresismului. Doar că, odată ce ai toți banii pe card și niciun alt ban nu mai poate să fie utilizat, ai toate aceste riscuri de care v-am vorbit, plus încă foarte, foarte multe alte riscuri. Cum ar fi? Mai puteți să donați, nici nu știu cum să zic, să dați părinților voștri bani cash, bani care, dacă sunt, eu știu, 100, 200 de lei, 1000 de lei pe săptămână, sunt relativ puțini. Dar cu toate astea, oamenii aceia care sunt încă la țară și care sunt în vârstă,
cu 200-300 de lei pe săptămână s-ar putea să supraviețuiască mai calm și mai liniștit decât noi la oraș, la București, putem să supraviețuim cu 5.000 de lei pe lună. Veți mai putea să trimiteți banii în țară, de acolo, de la muncă, unde lucrați, și mai mult decât atât. Dacă se va trece la moneda digitală în Marea Britanie, cred că este prima țară care va face acest lucru, probabil chiar din 2023, veți mai putea să primiți plăți și să efectuați plăți dacă va exista cel puțin o suspiciune că lucrați nelegal acolo sau că lucrați parțial legal acolo. Veți mai putea să continuați să trăiți în Marea Britanie, să lucrați în Marea Britanie odată ce se introduce acest lucru. Ei bine, și cu asta închei, că deja s-au făcut 35 de minute. Banii cash sunt preferabili. De aceea am spus că trebuie să ținem cu dinții de leul românesc, care e un atribut al suveranității, și de banii cash, de banii fizici. Pentru că banii fizici înseamnă libertate. Întoarceți-vă, vă rog, la primul punct al discuției de astăzi și reamintiți-vă ce v-am spus. Banii sunt instrumente de schimb. Cu banii, azi sau peste 5 ani, poți să cumperi ce îți permite punga. Sau dacă ai punga mare, poți să-ți permiți să cumperi orice. Adică poți să cumperi realmente tot ceea ce este vandabil la un moment dat. De asemenea, banii îți permit banii cash fizici îți permit această acumulare, această economisire. Nu vreau să consum astăzi, pentru că peste 5 ani, peste 10 ani, peste 20 de ani s-ar putea să vină vremuri rele. De exemplu, peste 20 de ani ies la pensie, îmi acumulez banii aceștia, fie în mod, cum să-i spun, ca o lichiditate, fie în active, pentru ca peste 20 de ani de zile să fiu sigur că nu sunt muritori de foame sau că nu îngheț de frig în casă, așa cum probabil că se va întâmpla cu foarte multă lume în această iarnă. Ați putea spune așa, dar cum să ții bani cash? Unde îi ții? Așa cum s-au ținut la saltea sau în casă sau oriunde altundeva banii cash sute de ani, mii de ani, așa se pot ține și acum. Chiar dacă vi se spune că a ține banii acasă este periculos, pentru că te atacă hoții, tâlharii și așa mai departe, eu vă spun un lucru și s-ar putea să vă surprindă și sper să vă surprindă. Banul cash, chiar dacă este ținut acasă, repet, este mai sigur decât banul pe care l-ai în bancă. Hoțul, dacă te atacă 1 la 100 de mii. Hoțul, dacă te atacă o dată pe an sau o dată la 5 ani sau o dată la 10 ani de zile. Hoțul îți ia numai bani. În schimb, banii din bancă sunt furați de 1.000.000 de inși, banii din bancă sunt blocați de 1.000.000 de inși, banii din bancă îți iau libertatea, banii din bancă îți iau proprietatea. Și din punctul acesta de vedere, eu cred că a ține cu dinții de banul cash românesc, de leu românesc, este esențial, este fundamental pentru perioada care urmează. Nu sunt foarte optimist. Sunt absolut convins că peste 3-4 ani de zile, cel puțin din punct de vedere birocratic, nu vor mai exista bani cash, dar oamenii își vor da seama treptat că li se ia libertatea, că li se ia proprietatea, că li se ia un atribut fundamental al, cum să-i spun, al calității de om într-o societate democratică, și chiar dacă nu vor reuși să reverseze acest trend absolut iresponsabil și dement al digitalizării totale, al transformării lumii în care trăim într-o dictatură, într-o închisoare digitală, oamenii vor face un lucru natural. La modul natural, oamenii vor reveni la barter, adică la schimb, la banii paraleli banilor digitali, la schimburile față în față, poate chiar la schimburile descentralizate pe sistemele de tip blockchain. Nici în asta nu prea am încredere, dar oamenii vor găsi întotdeauna modalități de a trăi natural. Și a trăi natural, printre altele, este a-ți folosi rezultatul muncii, veniturile, așa cum consideri necesar, așa cum consideri conform cu interesul tău. Mă opresc aici, sunt 40 de minute de discuție, sper că nu am fost prea insistent și prea pisălog.
Vă urez toate cele bune și poate ne mai vedem curând.